Salut și bine v-am regăsit la un episod de Free Fire, al doilea episod de pe acest canal. Și azi vom juca încă câteva meciuri. Am rămas de trecută la un meci de Clash Squad, țin minte. Stați. Ok, am pornit-o. Așa țin minte eu. Și hai să jucăm. Te vedeți să mi-am schimbat și o skin pentru că m-am săturat de skin-ul acela. Hai să vedem. Double SF e frumos. Locul 2 frumos. Eu scot bazat, cred. Nu vă supără dacă dau această chestie puțin mai în jos, adică aici. Am playeri. Oamenii mei. Oameni la mine. Ce să-i facă ălul ăsta? Ce să-i facă ălul ăsta? Ăsta nu face nimică? Nu știe să facă nimic. Are o SP. Am zis. Și nu. Îs nobii. Ești mai așa, mai noob de fel. Ăsta are bronz 1. Joacă bine. Eu cred că am cel mai veteran skin de pe joc, de pe meciul ăsta. Au avut baftă la runda asta pentru că m-am dus rush. Triple kill. Băiatul ne face pentru buia? Ia vedem. Ne-a făcut buia pentru că omul era pe cam, gen alerga doar. Nu făcea nimic. Need equipment. Chiar dacă aveam bani de arme, mulți dintre voi veți spune: de ce nu ți-ai luat Kingfisher? De ce nu ți-ai luat arma aia? De ce nu ți-ai luat arma aia? Pentru că joc bine cu Diggerul. Și wait, what? A, cu Kingfisher-ul de acolo era. Help me. Cam da. First blood. Nu! Fugi. Ce bine de băiatul ăla. Double kill. Sorry, bro, dar nu mai am. Help me. Vedeți de ce mi-am luat eu armele astea? Ia vedeți, băieții, ce v-am făcut. Need equipment.
Ce frumos! Le-am bătut runda aia pe amândoi. Și unde astea le dau? Șatron. Cum zice un coleg de-al meu de clasă, le dau șotron șampon. Am țintă bună, First blood. numai că trag nasol. Am țintă bună, dar trag nasol. Îmi trage arma prost. Uite jos. Double kill. La cap cu AVM-ul. AVM... Nu, îmi fură kill-ul. Triple Poți de kill. kill-uri. Nu face nimic? N-am caz că wow, mare lucru. Rush. Aolo. S-a băgat unul tare cu double vector. Uite aici. Cap. Stai jos, tupeu, jegos. Aoleu! Dă tupeu jegos de acolo. Ăla cu tupeu jegos de acolo. Are un tupeu ăla. Double kill. Da, chiar. Buia, bro! Buia! Hai că merge să se mișcă destul de repede. Mai dăm unul. Hai ce? Cât bun. Dați-mi următorul joc în comentarii. Mi-au furat ăștia kill-urile, mi-au rupt. Mi-au furat ăștia la kill-uri. Să dăm. Da. Ok, battle. O ia să vedem cine mi-a dat. Cred că de la echipa cealaltă. Da, de la echipa cealaltă. Amadela. Eu vreau skin-ul ăla. Skin-ul de la Diamond Royal. Ăla mi se pare cel mai șmecher. Ăla pe Lucky Royal nu e atât de tare. Ce vă zic? Hai să vedem ce arme avem. Lăsați-vă că rămâne așa. Cred că super. What the fuck? Am camera ridicată, nu înțelegem ce se întâmplă. Rămâne cu ei. Ok. Am văzut pe unul decât bine îmbrăcat. Trebuie să vă întreba fix. Mamă, ce capul ăla. Și l-am scos pe ăla cu capul meu suprem din USP. Pe 2v1 îi fac. Unul de jos. 2 jos. Triple kill. Cu pumnii, băieții, cu pumnii. Dați-o, frații mei, cu mine. Hai să văd. Păi, de-aia mi-a dat așa de frumos. Uite așa le dau, uite așa pe bandolante le dau. Am dat cu USP-ul. Ați văzut? Aoleu. Vreau să-mi iau Deagle. Uite că băiatul asta ce are? Are oare bani de Deagle să-mi Need dea? equipment. Hai că... Ce-i faci ăsta? E la până de viață. Vieții, cât sunt acolo viața? Viața mea. Vita mea, cât sunt acolo? Sunt 3. Tot de mine? Hai. Hai, vezi, mă scutești First puțin. blood. Viața mea.
Doi morți. Unul jos. Doi jos. Double kill. Mori. Mori în gâtul tău. Că vine playerul pe mine. Crash. Și nu mai am glue. E să se Double fac acum kill. mor. Triple kill. Pe bandă rulante. Pe bandă rulante. Uitați aici. Hai cu digăl. Ce putea, uitați aici. Uitați aici câte kill-uri am, băieți. Hai pe ei. De nu fac eu meciul ăsta, ziceți-mi mie, cuțu. Mă duc oraș. Ce mă interesează? Știu să joc. Eu spun că știu. Voi spuneți dacă știu sau nu. După voi, știu sau nu știu. Mă interesează că știu. Dacă nu vă place cum joc, ca să-mi schimb strategia de joc. Cu scarul îi dau ăsta. Jos. Sar în gât. What the heck? Ue, ăla era low. Da, ue, m-a făcut și eu odată, bravo lui. Hai, ue, că le dau la tot. Dacă nu de asta, sunteți toți șmecheri, că le dau shad. Îmi fac scoate și prost. Hai, băieții. 3v2. Asfixia 2 care l-am pus eu pe jos. Da, asfixia 2. Unul l-am pus eu acolo jos. Și eu da revive. Dacă fugeam puțin mai repede după el, îl aveam. Era la mâna mea. Era meciul meu și asta. Stai vedem dacă mă depășesc vreo. Hai că mă dă, mă depășesc. Era Paștele anului. Bă, dar ești noob, răue. Vă rog, dacă îi mai dădeai un glonț să-l omărai, e noobul vieții. Care a murit acum e noob. Need equipment. Te ce să scap. Mie să mi-l dea înapoi. Nu, mie să nu mi-l mai dea înapoi. Depinde de display. Am pregătit glowul. Am pus acolo la colț și eu am cealaltă. Gen complet o psihologie destul de inversă. Nu știu că vine de mea. Nu va vine pentru mine. Ce fix acolo, băiat? Uite-l. Fac, nu merge bine arma. Nu merge bine arma. Fac, dar vedeți că nu pot spune. Se vede, se vede. Fac. Asta e la bun. Bravo lui. Bravo lui. Ăla e la bun. Ue, dar ce faci ăla? Te bați cu un tântălău, e? Nu poți să-l omori pe nubo vieții tale. Report. Asta. Ți report AFK? Dacă-ți luau cu unul într-un meci, am dreptul să fac asta. What the fuck? Tu-ți dai med. Tu AFK. Voi doi AFK. Îs singur versus ăștia trei. Că ăștia primii doi au ieșit. Și ăsta stă aici până îl prinde zona. Uite ce mă enervează, e... Uite, pe ăsta le-a zona. Că e noob. Nu la zona. Pentru că el... Nu vreau să spun, pentru că... E după aia bani. El ultimul noob și n-are ce face cu viața și stă AFK. Ca să-mi scadă mie din rang. Pe care încă nu l-am. Așa că să-mi bani și un digal.
Nu. Need equipment. Ia-mi unul de ăsta că te bate. Sunt toți ultimii nubi. Tu dă-mi MP-ul ăla mai repede că-mi place. Un loc de Kingfisher. Să varu. Mai du-te tu înainte ca să te omoară pe tine, nu pe mine. Și m-aș părea. O să dau cu Kingfisher. Fac. Nu mai dau cu Kingfisher. Ăla jos. Ăla bun jos. Eu fac singur tot meci acum. Trebuie să fiu singur. Asta să ne dea revive un interesant. Vai de viața mea, de unde dă ăla vărul. Și uite și pe ăsta aici, ue. Ce Dumnezeu să fac eu versus 60.000 de oameni. Și merge și Neptun. Hai de med. Vedem. Gata, hai că pe toți. Am activat. Red. Ue, cum n-am murit? Scuze, nu fost scriu meu. Așa. Aș cura de acolo mort. Vă dau cu copacul. Vă dau cu copacul în cap. Vă dau cu copacul. Vă dau cu copacul în cap. Da, vedeți dacă m-ați enervat. Am un drum frame de la nasol. Nu pot să cumpăr global. Aolo, hai că mai am drop frame. Direct. Așa, hai că mi-a terminat pe net. Hai că-i rup ăștia. Hai pe Iraș. Nu, stau aici cu Kingfisher-ul. Că știu că vine la un portocaliu și la un portocaliu chiar e bun. Știe să joace. Cum e MP40. Uite-l. Trebuie aștept aici. N-are ce să-mi facă. E low rău. Are M40, enervant. Ăsta joacă spam cu M40. Vreau cum joacă cu fight. Uite, asta mă întreb și eu. Cum de recunosc căzute? Ce făcut trebuie panicat, ha? Hai, plec direct așa. Stai. Am 99 plus, așa mai. Nu zic dacă merge să-mi pun glow. Dacă merge să pun net bun. Mi-a venit netul, ăsta e cum a apărut viața mea de aici. Uite, îmi pun glow ăl. Dacă vreau să-mi dau dans. L-am pus pe jos și vreau să-mi dau dans. Toxicitatea. Ah, dar ei sunt și mai toxici ca mine, mă crezi? Ia stai. Siu, i-am făcut pe toți singur, ești nebun? Te rog frumos, Elena, pleacă. Mă scuzați de deranj. Nu cu mai mult de 12 kg, sigur. Hai cu silverul. Da. Am uitat că se face gol după aia silver. Aici 14 kg frumos, așa le dau. Șampon, vă dau șampon. A, bă, au făcut și două runde blană, recunosc, m-au făcut de 2 ori. Băieții știau să joace. Cel puțin cel în portocaliu rupea. Băiatul îmbrăcat în portocaliu ăla mi-a rupt capul de 4 ori. Hai că ne începem. Lau și eu omul pentru că mă de 2 ori. Lau pentru că știu că e bun. Mulți dintre voi să-mi ziceți, bă, eu îmi iubesc haterii, să știți. Sunteți forță, sunteți top. Nu-mi pasă cum dați hate, bro. Hate înseamnă că faci ceva bun și te invitează și vor să fie în locul tău. Și vor să fie la fel ca tine. Hai, du-te. Hai, dacă n-aveți hate, nu faceți nimica.
Dacă aveți hate, înseamnă că faceți ceva. Și asta sunt disponibili la câte meciuri de ce vreți pe Free Fire, dar trebuie să aveți rumuri, că eu n-am să bag. N-am bani să bag. Mă uit acum să văd dacă mai am rum pe contul acesta, scuzați. Gata, știu unde s-au spawnat. Au un mare avantaj că s-au spawnat sus. Că, de fapt, pe cealaltă parte, pe sus. Uite-l. Ia uite-l. Ia la el, Japonia îți dau, ești nebun. Mort scrie, mamă, doi. Mort scria pe ăla dacă nu îl salva ăsta. L-o salva din cauza. Ori, cu pumnii îți dau, ești nebun la cap. La 440 cu pumnii, mai ia celălalt ca la. Jos, doi jos, cu pumnii, luați. Lasă-mă în pace! Nu-mi pasă, lasă-mă în pace. Îs în meci. Scuzați deranjul, dar mai enervează sora mea. Nu scuzați. Pentru deranjul acum. 3 secunde. Îmi cer mii de scuze. Vreau să văd player-ul. Dau și ăsta cap. Cu pumnii! Asta știe, frate. Bă, dar eu dau să fug și el îmi dă cu pumnii rasa lui de caracter să-l fut. Scuzați-mă, limbajul. Scuzați-mă, chiar nu am vrut. M-am scăpat. Chiar îmi cer scuze, nu am vrut. O să vă mai repetăm. Enervanții vieții. Ăia doi am bătut așa de șmecheri, eram ok. Mă doare la bască. Și vine ultimul retardat și începe să dea cu geamul 8. Ultimul spammer. Spammerul vieții. N-au ce face cu viața lor și au pe toți și eu rămân ultimul. De șmecheri, eu cu spate. Ceea ce nu știu să fac. Ha, fraiere! Ha, fraiere! Ha, fraiere! L-am pus pe ăla pe jos, dar vine colegul. Ce frumos! Cu digă, e frumos! Am spart. V-am spart, scuzați. Scuzați-mă că e grele limba românele. Player! Am crezut că e de la ei, ce prostăs. Scuzați limbajul! Ue, du-te în rasa mătii să-ți fut eu azi de prost, să mă suși de pulă. Stai în morții mătii pe casă și suși pula pe casă. Rasa mătii. Scuzați din nou de limbajul. Hai, gheilor, cumpărați-mă ce vrei, băi. Toți rasa ta. Cu deagle mă duc pe ei, ești nebun? Le dau iar în full deagle. Cap. Din nou. Vreau să dau un cap. Deagle nu e bun. Foarte bun. Mai. Trage gândul la cap, nu trebuie că trebuie. Nu bun pe cap. Că nu aveți suficient de bun. Nu folosesc care îmi trage bună pe cap. Folosesc extrem de bună la cap. Adică deagle asta. Mort ăla, că băga mie nervi de cap. Ăla groza, o, ești nebun. I-am rupt pe ăștia. Mi-a mai rupt. Am văzut că HP am. Am zis că nu mai rup. Îți dau un deagle în cap, te lasă tactul fără salvare. Aolo, nu mai las. Nu mai las amenințările pe deoparte. Ue, dar vin 6 milioane de oameni pe mine, 2 versus 1, coaie! Ce căcat să le fac eu lor? Pui în ra, uite, ăsta aleargă în glu. Ăsta e locul 1, băi, top. Nu, nimeni nu-l rupe pe ăsta, ești nebun? Intră 6 peste el.
stă în loc ca paralizatul. Și asta cu groza o trage în dreapta, în stânga, nu știe să tragă. E ultimul paralizat și el. Dacă vă uitați vreo unul dintre voi trei, sunteți ultimii nubii. Special pentru toți, să știți. Rămân 400. Ok, și de 500 nu mai am nimic. Sau... Nu mă costă. Scuzați. Celor care au spus sănătate, mulțumesc. Celor care n-au spus, sunteți nesumțuți. Scrieți în comentarii cei care au spus. Mă piș, nu era bun la mine. Am player-ul bun la mine. Nu mai era. Paleta! Am pus 2 din greșeală, scuzați-mă. Dar sunt nervos rău. Casio versus 6 milioane. Și genul nervant. Bă, câți-s aici, câți-s? Ca să știu câți mă bat. Cum îi stochez? Urc sus, repede. Nu sus. Uite aici. Dacă vine să plătez, am rupt capul. Trebuie să mă rup. Doi acum. Mort sau nu doi? La cap. Mort scrie pe voi. Mort, tată, mort scrie pe tine. Și pe tine și pe colegul tău. What the fuck, imposibil, du-te! Du-te, imposibil, cum să dai cu aia așa ca spomăr? Ultimul nap, dai ca... Nici nu dai head și dai ca... Ultimul nab. Nu știi să jucați niciunul dintre voi trei. Report toți. Hai că like. Report. Și voi. Hai că mai dăm un meștul în gură. Am ieșit enervant. Venim, bă, dar să-mi bat piciorul. Țiganii vieții. Mai repede. Hai că ba și pe ăștia. La ronda de pistoale stop. Eu scopul. Dă-l încolo de pistol. Asta prost. Trebuia să-mi cumpăr. În loc de WSP puteam să-mi cumpăr glue. Și mă apăram cu glue și mergeam cu pumnii pe ei. Ei veneau la glue, se dea cu pistoalele pe mine și le dădeam cu pumnii. What the fuck, ce cu nubul ăsta? Ce cu nubul ăsta? Ce e cu nubul ăsta, băi? Cu cineva? Cu nubul ăla ce-a fost? În fine. Îl scuzăm, că e nub. Ne rugăm la Dumnezeu să ierte. Ue, dar nu-l prind! Dar nu pot să fug din cauza că am playeri prea mulți lângă mine. Băi, dar ăștia să nu bea. Nu dau eu le dau la toți cu pumnii, bă. Hai, bă, totuși îmi iau și o armă de asta mare lângă mine, ca să o am. Și le dau cu pumne. Episodul ăsta va fi de 40-50 de minute, poate. Sau chiar o oră. O să stea mai mult de 4-5 ore la băgat gen pe YouTube. Dar hai să încercăm. Dacă văd că au dat bine în schimb pe M40 și am dat. Deci dacă îmi dă la un glonț înseamnă că s-a activat băieții. Nu, ba nu s-a activat. Nu s-a activat niciunul, cine bun la cap. Rupiare că dați-mi bă. Nu s-a dat. Cu pumnii le-am dat orul ăsta. Ue, joc Deagle. Ue, ăsta chiar e bun. Dacă l-au pus pe mine pe jos, e bun. Vai, mă puși pe mine!
Ăla de acolo chiar m-a pus pe jos și m-a și omorât. Help me! O, ce bine, bă. Schimbă de pe Deagle, că ăla e bun. Dacă nu mă omorâ și pe mine și pe tine și pe vârtul te-au bătut. Deci dacă ne-au bătut oamenii ăștia, așa, we. Dă-le, we, head, rupe-le crăpățână. Cârpățână. Tot pe locul 1, nu? Cum e să nu vedeți dacă nu vor ăștia pe locul în top. Sunt în top și vreau să mă trece. Daci! Pe locul 1. Uite că le dau la ăștia. Uite din bani, le dau, uite așa. Bum! Ia m-am gândit ceva. Mersi. Mă cu el pic greu. Nu știu ce cu el, dar l-am luat. Uite, mă pun aici în mijloc, încerc. Mă pun aici în mijloc. Trebuie să am deja un MP în mână. Ue, rasa ta de țigănoi! Îți pui glue ăla când eu omor pe cineva în rasa ta. În cap. Și șmecher. Dar știi ceva, ue, tu crezi că e mare șmecher și mare om bun la Free Fire? Ue, stai cu spatele la player. Se vede cum îi dau cap, nu? Și nu moare. Uite, se vede. Se vede cum dau încărcătoare ele pe el. Se vede cum am golit toate încărcătoarele pe el. Se vede. Cum am văzut. Double kill. Ăștia deja le-au dat drumul și eu încă nu mi-am ales armele. What the f... First blood. Da, hai, nu pot să-i dau de felul ăsta. Dacă tot, hai tot. Mă, voi l-ați văzut pe ăla? Tată, voi l-ați văzut? E și acasă, e imposibil. Voi l-ați văzut capul ăla? Capurile alea? Da, păi, atât a fost cu acest episod. Am jucat multe meciuri la rând. Toate pe locul 1, cred că am ieșit. Nu, 2 dintre ele am ieșit pe locul 1. Vă dau salutări, noapte bună la toată lumea și noi ne vom revedea mâine după ce termină orele, adică pe la un 2 presupun, 2-3, ne vom revedea mâine. Pa, pa!